Hristos s-a născut. Dragilor, vrem să vă spunem că cu ajutorul lui Dumnezeu, Biserica Pentecostală Betania de la Șintereag, împreună cu Biserica Pentecostală de la Măgheruș, în data de 28 decembrie, luna aceasta, la orele 18, ora 6, va organiza o seară de colins spre gloria și slava lui Dumnezeu. Vă așteptăm cu multă dragoste și vrem să ne bucurăm împreună. Hristos s-a născut cu un scop. În primul rând, să ne aducă mântuire, să ne aducă bucurie. De aceea vrem împreună să fim prezenți în casa lui Dumnezeu, să onorăm numele Domnului. Vă așteptăm la Biserica Pentecostală Betania din Șintereag. Fiți binecuvântați!